Șeful armatei britanice îi avertizează pe europeni să se pregătească pentru un război masiv cu Rusia. Generalul Patrick Sanders a spus că populația britanică trebuie să fie pregătită să ia armele într-un război împotriva Rusiei lui Vladimir Putin, deoarece armata profesionistă din prezent este prea mică. Pe de altă parte, Ministerul Apărării de la Londra a fost nevoit să intervină și să precizeze că nu se pune problema reintroducerii serviciului obligatoriu de armată. Disputa are loc într-un context preelectoral și indică o ruptură între conservatorii aflați la guvernare și armată într-un moment în care forțele armate au cel mai mic număr de militari în ultimii 300 de ani. Declarația lui Sanders vine în contextul avertizmentelor din partea altor membri cheie ai NATO, în special din Europa continentală. Discutăm în cele ce urmează cu Miroslav Tașcu Stavre, aflat în legătură directă cu noi, istoric și analist. Bună ziua! Bună ziua! Mulțumesc frumos pentru invitație! Vă mulțumesc pentru prezență! Vedem aceste avertizmente care vin chiar din partea șefului armatei din Marea Britanie. Așadar, până la urmă, toată Europa ar trebui să fie pregătită în cazul unui eventual război cu Rusia. Sunt riscuri să se ajungă într-acolo pentru că semnalele vin din partea mai multor lideri. Da, așa este. Nu că sunt șanse. Noi suntem pilată în general într-un război cu Rusia. Din momentul 22 februarie, de când Rusia a călcat în picioare practic orice urmă de decență în relațiile, omenirea se află mai degrabă mai aproape de momentul 1914 pe care îl invoca Sir, este și cavaler al britanic, acest general care vine practic și spune răspicat că nu se poate să fii în război și tu să reduci efectivul armatei. Efectivul armatei britanice numără în prezent 73.000 de soldați. Asta este practic ceea ce guvernul Rishi Sunak a făcut în ultimii ani. Ori domnia sa spune nu putem să fim în război, să ne pregătim de război când noi reducem contribuția militarilor. Și am să spun chiar ce spunea generalul Stephenson legat de momentul 1914. Nu trebuie să repetăm greșelile pe care le-am făcut în urmă cu 110 ani, atunci când arhiducele Franz Ferdinand a fost asasinat, știm foarte bine, la Sarajevo. Și lumea civilizată era în plină epocă și de, se uitau, se făcea la Paris, se întâmpla practic expoziția internațională, omenirea respira și se uita cumva lipsită de griji la viața și la secolul care se deschidea. Ce a început după aia, în 1914-1918, Europa a trecut poate prin cel mai brutal conflict. Marele în opinia dumneavoastră, există vreo șansă ca liderii europeni, Europa, statele europene, să recupereze greșelile făcute până acum în domeniul apărării, pentru că am văzut că sunt foarte multe state care au o lipsă în ceea ce privește acest domeniu al apărării din punct de vedere al oamenilor, desigur. Europa are o umbrelă de securitate împreună cu Statele Unite și cu Marea Britanie. Această umbrelă de securitate se numește NATO. Toate statele europene și efortul susținut al Statelor Unite de apărare funcționează și el funcționează brici pentru că acolo sunt oameni de onoare, sunt militari care știu ce înseamnă practic acest război. Acest război se duce pe două planuri în prezent. Vedem doar fața hâdă a lui în Ucraina, acolo unde armata rusă a intervenit brutal și zi de zi cad bombe. Dar mai există un război care e mult mai periculos și aș aminti aici și de avertismentul pe care șeful MI6 îl spune. Urmează alegeri în Europa, alegeri europarlamentare, alegeri în foarte multe state europene. O război acesta, războiul hibrid pe care Rusia îl duce, este mai periculos decât războiul fizic. Pentru că trebuie să fim onești, Statele Unite împreună cu aliații pot să distrugă la propriu armata sovietică. Bun, dar vă mulțumesc tare mult. Dar e foarte greu să te lupți cu dezinformarea, să te lupți că se întâmplă la noi. Noi suntem ocupați acum cu războiul fermierilor, cu jandarmii și cu ministerul, în loc să ne pregătim să luptăm eficient împotriva dezinformării. Asta ne va distruge. Asta va fi partea care ne va distruge dacă nu vom fi conștienți la pericole. Mulțumesc tare mult pentru analiza dumneavoastră.